Bună! Bine ai venit în această călătorie pe care o vom face împreună și la finalul căreia vei reuși să te bucuri din nou de lucrurile bune și frumoase din viața ta. Și după cum știm, o călătorie lungă începe cu primul pas, așadar astăzi vom face împreună acest prim pas, care este un pas extrem de simplu și la îndemâna oricui. Ei bine, îți voi povesti astăzi și îți voi și arăta cum să practici o tehnică foarte simplă și la îndemâna oricui. Știm că de obicei lucrurile simple aduc beneficii foarte mari în viața fiecăruia dintre noi și că de multe ori, tocmai pentru că ni se par atât de simple, ezităm să le folosim. Ei bine, tehnica despre care îți voi vorbi are mai multe avantaje, nu prezintă contraindicații. Este o tehnică care nu necesită timp și știm că tu ai deja o viață complicată și plină de activități, așadar faptul că această tehnică nu îți va răpi foarte mult timp este un mare avantaj. Practicarea ei necesită câteva minute pe zi, 5-7 minute, împărțite în două reprize. De asemenea, este o tehnică care este foarte ușor de practicat. Hai să vedem despre ce anume este vorba, probabil că ești deja curioasă. Îți voi prezenta respirația în 4 timpi. Dar haideți să vedem un pic de ce este foarte important felul în care respirăm. Studiile ne arată că atunci când avem un atac de panică, atunci când suferim de o tulburare anxioasă, respirăm sacadat, întretăiat și această respirație este prezentă la nivelul toracelui. Ei bine, în momentul în care avem un atac de panică, este activat sistemul nervos simpatic. Ei bine, această activare a sistemului nervos simpatic nu ne ajută prea mult, ea aduce acele simptome neplăcute din atacul de panică și de aceea va trebui să înlocuim această respirație toracică sacadată, întretăiată cu respirația abdominală care activează sistemul nervos parasimpatic, care este răspunzător de starea de relaxare, de liniște, de repaus. Haideți să vedem cum vom face acest lucru. Te invit așadar să plasezi mâna dreaptă, poți să plasezi și mâna stângă, nu este o greșeală dacă faci acest lucru, mâna dreaptă pe torace și mâna stângă pe abdomen și va trebui să inspiri, numărând în gând până la 4, să menții aproximativ o secundă respirația, după care să expiri la fel de lent, da? Numărând până la 4. Aici te rog să nu te stresezi prea tare, nu trebuie să fie fix 4 secunde, numără astfel încât să-ți fie ție confortabil, da? Deci inspirăm, ținem un timp și expirăm. Observăm, da, cum mâna de pe abdomen se ridică mai mult decât mâna de pe torace și te invit ca după ce te deprinzi cu acest exercițiu să îți pui pe inspir, da? Deci atunci când inspiri să îți pui calm, relaxat. Da? Deci inspirăm calm, relaxat. Poți de asemenea să închizi ochii, dacă ți este confortabil să faci lucrul acesta. Ei bine, probabil că te întrebi de câte ori trebuie să repeți acest ciclu de inspirații și expirații. Este recomandat să faci acest lucru de 10 sau de 12 ori. Asta îți va lua aproximativ 2 sau 3 minute, da? Dar nu înseamnă că trebuie să îți setezi un ceas care să te anunțe că s-au făcut deja 3 minute. Simte-te liberă să faci acest lucru atât cât îți este confortabil, ghidându-te după ceasul tău interior. Este foarte important să practici acest tip de respirație de 2 sau de 3 ori pe zi și să stabilești o rutină în acest sens. Poți să stabilești să faci lucrul acesta dimineața
și seara sau poate poți să faci și la prânz, după ce adorme copilul sau când ești în pauza de masă, la birou, te retragi într-un loc liniștit, poate ai un fotoliu la serviciu, te așezi acolo și practici acest tip de respirație și vei vedea că după câteva zile deja vei începe să simți că acest nivel de activare neurofiziologică crescută, cum îi spunem noi, această agitație pe care o simți în permanență în corpul tău fiind setat să scaneze în mediul tot felul de pericole, vei vedea că această agitație începe să se diminueze treptat și după câteva săptămâni de practică, poate chiar după o lună, vor apărea beneficii mult mai importante și vei vedea că în mod natural vei avea tendința să respiri în această manieră. Dacă ai întrebări în legătură cu această tehnică, te rog să-mi scrii pe adresa de e-mail cristinatohenean@gmail.com. Îți doresc succes!